Stai așa. Nu ai permis de portarul. Ok. Aha! Ce pula mea să o pui mă mâna la ochi, Dar băga cum mea vezi că îmi pun pula. mâna la ochi? Știi că n-ai voie. Ce? Nu să fac un bun. Bine, am făcut. Ce era bun? Și prostare. Stai mă pe loc. Ce era bun? Stai mă pe loc. Stai. Da. Mă auzi, admin? Salut, am și o filmare cu băiatul ăsta, a făcut corupție, Etichetă meta roleplay. plus... Da, corupție, că i-am da, distrus și armele. plus PG. Nu, deci au avut pistol marksman în Am și o inventar, filmare, deci se ăla pune face ca ferol. corupție. Perând, dacă nu Perând. vă dau gel de deranjare ticket. Mulțumesc, Etichetă roleplay. Spune tot de la Da, început. nu, da. Lasă-mă să vorbesc, hai încoa, normal, că vorbesc toți. Nu vin, poți sta aici și spui că Bun, băieții deci au îi să o parte spun. de ticket. Am avut pistol marksman la mine, ok? Ok, l-a luat în Corect. inventar și l-a distrus. Aia e corupție. Odată ce are pistol marksman în inventar, se pune corupție. 2. Face meta, Bun, spune stai bun. așa puțin. La Îi spui la SRI băiatul ăsta, așa puțin, îi spui la băiatul ăsta că ți-a luat pistolul la inventar și că Da, dacă e la corupție, că ți l-a inventar... confiscat. L-am distrus și l-a instant. distrus. Ok, tu faci post. Instant l-am Bun, distrus. Plus că la SRI Nu, nu putem continuă, confisca armele continuă. Da, pe ilegal. că tu Păi, Cu ce meta, ai la poliție? ai vreo treabă Eu- 1, 5, 3, 4, 5? Da, a fost Păi am la... pus aici. Bun, Ok, Am o întrebare, eu... vorbește doar 1, 4, 7, 8, 8, atât Bun, am de ce să spun? Odată ce are pistolul marksman în inventar, se pune corupție. Ok, tu cauți post hunt. Nu Spune în caut, continuare, știu și nu. eu. Ok, a făcut meta, că a spus bun. Da, Nu, și el își nu a punea, fost meta. își Fii punea atent. mâna la ochi, Meta. își punea Poți mâna să la spun ochi. și eu ceva, poți să spun Ok, ceva. ai o filmare cu ce s-a întâmplat? Eu am Spargi filmat. Fii mă, atent, și gata, deci, sparge și eram la gata. spital, Nu, hai, lasă-mă să vorbesc. continuăm, hai, Deci, venim pe suport. eram la sancționăm spital, tot. eram la spital, am auzit că s-a tras aici în spate, am zis la colegul meu să vină, da? Am venit și l-am pus cu ăsta la Da, fața, pentru la că era stel. altceva. Deci l-am pus cu fața Hai la să stel. Ai tras aici, Da, ok, da, iar în bine, zona De ce să spun, publică. Dragoș? Eram aici cu ăsta, ok? Eu eram la un Și ticket, colegul, am venit deci aici cu prietenul Novi, lui, mi-a dat am care așa un roleplay pic să și mi-a vorbesc. arătat Vorbiți mai pe mult. rând, mă, vorbiți Și pe eram rând. deja Bă, nu OC, mai vorbi păstre are și mine. Ok, Na, vorbește. arătați filmare și Pokémon. sancționăm Da. tot. În primul rând, 1, 4, 7, 8, tu deja cauți post hunt, o să ai și... E și Hotel tichet de în roleplay în post, primul rând. O să vedem ce s-a întâmplat și atunci o să Bun. sancționăm tot. Haideți pe suport. Haideți. Deci, tu de ce mai făcut fail, da. Ce fail am făcut? Armă în zonă. Hai. Bun, hai, da. Care? Ați intrat pe așteptare, spune numele tău 1478 Păi- 359 să Dragoș, sunt pe suport. N-ați